Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Tema sesiunii noastre de astăzi: programele de explorare cosmice. Ok, Te conectezi la această informație la 3, 1, 2, 3. ok. Așa, la 3, mă spui ce anume maschează spectacolul informațional numit cursa spațială. Aoleu, ok. Maschează un alt război care îi da pe sufletele noastre. Ah, băciuri din partea lor. Cumva se face războiul la noi, dar ce vor să trimite ei acum în spațiu, sau, de exemplu, fiecare rachetă care este trimisă acum în spațiu, prin programe, se trimit anumite părți din noi, din sufletele noastre. Pe parte, ca sacrificiu, dar pe parte, unele dintre ele sunt cele care sunt misiuni eșuate, sunt anumit proiectate să fie eșuate, dar de fapt energia transferată la nivel subtil din suflete, cu suflete, se duce în metric și îl alchimizează, transformă și întărește credințele, se pune peste creierul nostru cumva o anumită pieliță vibrațională. A existat în plan fizic o aselenizare în 1969. Nu. Am, Te referi la cumva la asta pe lună? Da. Nu cum este prezentată. Adică nu că ne-am dus noi prin puterea noastră. Ce a fost făcut asta a fost de paravan. Au fost făcut alt schimb, dar au fost omorâți, luați niște oameni la bază de pe lună, în bazele de pe lună, în alt mod. Um, Mhm. Ce știm noi e un paravan? E adevăr profund, a fost anesteziat în imaginile oficiale ale misiunii Apollo 11. Repetă prima parte a întrebării. Ce adevăr profund a fost anesteziat în imagini oficiale ale misiunii Apollo 11. Um, ok, la nivel energetic, Apollo, nu este numit degeaba Apollo, Mhm. este implicată în entitatea Apollo și a fost ca o provocare. Este una dintre entitățile care stau la masa Pentagonului, care stau la conducere acolo, ca și zei. Și a fost o
provocare, văd că misiunea respectivă să vadă până unii pot să se ridice racheta, acea, da, rachetă, navă, uh, pentru el e o joacă. Iar adevăr pentru noi, ca oameni, au fost că e un rateu. Văd oameni, adică văd și totul transformându-se, curgând, topindu-se, și un anumit echipaj care se topește. A fost doar o lansare unei rachete pentru a vizualiza cât de sus urcă, da? Da, da, s-a topit. Care mai apoi să... Mhm. Oricum o să dau întrebările mai departe, așa cum ne-am format. Mhm. Ce au văzut astronauții pe lună și li s-au interzis să dezvăluie? Stai că a venit prințesa asta. Astronautul au venit, da? Nu, dau eu ca așa. Ok, mă pot conecta la ceilalți care au ajuns pe lună în baze în diferit, în mod diferit. Trimiși ca, nu diplomați, ostatici mai mult. Mm, În alte programe. da, pe lună. Ei au fost luați acolo și executați. Bineînțeles, cumva entitățile de bază respectivă s-au jucat foarte tare cu ei. Macabru, într-un mod macabru și sângeros. Jucau și fotbal cu capetele lor la un moment Mhm, dat. Și ce-a fost trimis cumva înapoi, a fost ca și cum o lipit înapoi anumite părți din oameni, ca un Frankenstein, dar nici mhm. măcar nu și-o dat silința. Uh, și într-adevăr, cumva era în viață, dar asta din cauza că și ei știau cum să asambleze și să facă lucrurile, adică cum să mențină viața într-un mod oribil împreună. Dar a fost o bătaie de joc. Eu l-o trimis înapoi, nici măcar nu pot zic că e același om, dar era același om, ADN mutat. Ce se află cu adevărat pe fața nevăzută a lunii? Baze, baze, și iarăși baze dracu reptilieni, baze informaționale. Ok, sunt și bazia rușilor acolo. Dar din cauza că au un anumit pact, noi ca și cum cei de pe lună nu-ți acordă venirea, nu-ți permit venirea. Trebuie doar să fii termene și condițiile Mhm. bune. În Cine rest, sunt gardienii nevăzuți ai porților lunare? toate, toate entitățile care au simbolul de lună, care au legătură cu apa, proprietățile apei, sunt gardienii nevăzuți. Până și șerpii ca entități. Iar în fizic, gardienii care apără ci societăți sau ci instituții, NASA, Harvard, și Cambridge. În Africa de Sud mai este ceva? Ok. De exemplu, anumite instituții planetare sau de unde se observă stelele,
au un anumit protocol de a se uita la lună sau de a observa în anumite zone și context. Nu le este permis. Ca să punem punct pe programul Apollo. Mhm. Americanii prin programul Apollo nu au fost pe lună. Nu. Ce este, de fapt, programul spațial secret? Am regie televizată. Mhm. Ok. Menținere sub control a civilizației, a mecanismului, a scenelor, a diplomație, a se tem pe ei, gen tremură, suntem foarte tare cei care știu de fapt adevărul și care mențin informațiile, fluxul de informații. E la mijloc viața lor, a familiei. Nu că le-ar păsa de oameni, de umanitate, ci pur și simplu suntem pentru ei. Și știu că pot să fie modificați și prin alte feluri, dar din cauza că ei nu au cunoașterea ceea ce înseamnă cunoaștere profundă a ceea ce înseamnă spirit, suflet, nu-și imaginează și nici nu îndrăznesc să-și imagineze ce pot primi. Există o flotă militară interplanetară a Pământului? Interplanetară te referi la ce o flotă de nave, cumva, nave extraterestre? Nave pământene care se pot deplasa în spațiu. Ok. Nave pământene, nu. Sateliți, da, din cauza că sunt cu totul alte materiale. Sateliții, cum îi văd aici, îi văd făcuți dintr-un anumit material tăios, lucios, metal. Metalul de pe navele respective e moale cumva, în care ar sta oamenii. Mm, n- n- Nu trebuie să fie neapărat fizic tăios, gen sau moale, Mhm, ci pur și simplu mhm. așa văd energetic că este moale. Sunt acum în cosmos cosmonauți sau astronauți pe o stație. Informația vine că nu, dar că ar fi pe jumătate vii, cei pe care îi vedem la TV sau pe Mhm, programe. mhm. Um, Sunt ca diplomați, gen când scanez oameni modificați în afară, nu cum ne este prezentat. De asta ai întrebat, răspunsul a venit nu din Mhm, cauza că mhm. nu cum știm noi. Ce rol joacă telepatia în explorarea ascunsă a cosmosului? O cale de a comunica involuntară, cu raze de percepții mari, cale de comunicare, practic.
Și de modificarea câmpurilor. Cumva că dacă știi să vorbești telepatic, simți și câmpul și știi să îl modifici sau să iei informațiile și din câmp, nu numai de la o altă persoană, o altă parte subliminală. A fi telepatic înseamnă să citești informația Mhm, și din mhm. câmpuri. Cum sunt recrutați operatorii pentru misiunile negre? Uh, ok, să aibă un anumit background și văd că mai întâi trec prin casele societăților oculte. Au o anumită instruire a ceea ce înseamnă ce este deasupra. Uh, Pe de o parte, știu că este o misiune sinucigașă. De asta primesc o anumită inițiere, să poarte anumite informații cumva a sufletului, cum am zis prima oară, sau a lor. Ok. Mulți dintre ei se sinucid ca să poartă forța asta, energia dată de instituțiile respective, fiindcă cât este dată mai sus, cât este mai aproape de calotă, ca și cum e calotă, um, poți să guvernezi ei mai sus, să aibă o anumită conștientizare, poți să facă în stratul Matrix o anumită programare. Și este o situație de câștig foarte mare, de, nu neapărat o onoare, dar primesc promisiuni. Instituțiile respective capătă control al lumii, iar persoana care este care se sinucide, mai sunt, de fapt, sunt doi care s-au întors înapoi. O purta numai flacăra până sus și înapoi, ca la Jocurile Olimpice, că poți flacăra, Mhm. sau ca Statuia Libertății, că poți flacăra. Primești onoare, fie familia ta, fie te țin ca suflet, parte subliminală în structura lor, să primești în altă viață onoare. Ce adevăr ascund bugetele negre ale agențiilor spațiale? Ah, ok, ok. Bugetele negre um, ar fi în energetic sângele din venele entităților direct a caprei din America. Și din China e același lucru. E luat direct din vene. Nu are la prima vedere o legătură cu populația, deși sunt banii populației, nu are la prima vedere legătură, ci mai mult indirectă ca resurse mm, care și un beneficiu populația, că își au salariu, că lucrează în mine, Mhm. că lucrează la căile ferate, că lucrează la NASA și așa mai departe, dar la nivel energetic să faci un grid. Ok. Și mai este o treabă. Văd că, așa cum la noi avem pilonul 1, pilonul 2 și o părticică din salariul nostru, opțiunea ca o părticică din salariul nostru să se ducă la cutare organizații sau la cutare instituție, așa au și ei uh, un anumit procentaj care se duc la anumite programe și un procentaj mare față de alte țări. Aici mă refer la America. Ok. Ei, ca persoane, devin din ce în ce mai mari, din ce în ce mai gălăgioși, din ce în ce mai doctrinați, din cauza că sunt anumite forțe pe care ei le lasă să se manifeste în ei ca națiune. Spiritul național leagă totul.
într-o mândrie, printr-o onoare. Și atunci ei permit mai mult din energia lor să se ducă către programul ăsta. Când a început cu adevărat prezența umană dincolo de orbita terestră? Sau nu a început? Răspunsul a venit că gen care îl știm noi, Adam și Eva. Adam și eu. Că, da, că cumva a realității noastre 3D, a fizicalității Mhm, noastre, mhm, atunci a început cu acei oameni care au fost făcuți pe stațiile din mhm, afară, mhm. aduși aici și după care s-au multiplicat. Au mai fost oameni în 1500 care au ieșit. Ce tare! Ok, deci pe o parte erau luați de entități, anumite persoane când era cerul deschis, pe nave. Se făceau modificări ADN, se manipulau genele ca să poată primi anumite informații, de obicei preoți, regine, regi, persoane cu însemnătate. Sau, din contră, dacă erau persoane simple în aparență, erau din cauza că erau cu anumită genă purtătoare, cum ar veni Fecioara Maria, că trebuia să fie vasul perfect, sau asemenea oameni. După care, în 1500, văd că a fost un val de entități care au venit deasupra Pământului, extraterestri, și au venit printre noi, interacționau cu oamenii, mergeau la ei și au continuat așa până undeva la 1800, când s-a închis, s-a făcut despărțirea și s-a închis cu totul. S-a hotărât separarea. E ceea ce s-ar identifica ca o parte din vechea Tartarii, ca vechea Mhm. civilizație. Și atunci văd că se mai plimbau. Nu. Dar după ce s-a făcut împărțirea, numai în anumite situații se fac treceri parțiale. A fost luna folosită ca avampost de către civilizații străine. Da. Într-adevăr, de exemplu, a fost un anumit timp pe planetă în care planeta nu avea lună și prima a venit luna. Informația de aici vine că ar fi o Navă. navă, că n-ar fi, da, ar fi artificială, că n-ar fi naturală. Și au Există. fost cumva, scuze, aparține entităților, a fost o echipă inițial, și acolo și eu trec prin tot felul de război, conflicte, s-au împărțit echipele, s-au împărțit la un moment dat și pe lună puterea, după care cumva ce știm nu din basme, din epopei și așa, că au purtat anumite războaie, s-au împărțit forțele până și zeitățile de pe lună erau și ele împărțite, după care s-au împăcat, au murit o parte din ei, s-au coborât pe pământ. În timpul până în 1800 o permis altor entități să vină acolo, să stea la hotel, cumva. Și acum permit, uh, din cauza că au nevoie până și navele lor de o anumită ancorare, dar doar în anumite zone. Există acorduri scrise între guverne și specii în afara sistemului solar?
Da, da. Un mare acord a fost atunci când s-au înființat Statele Unite. Și a fost unul făcut și în Anglia și în Franța, unul în Bulgaria. Și atunci, indirect și cu și acordul de la Pol, mă uitam acum pe internet să văd dacă este ceva acord, dar nu luminează nimic. Sunt alte acorduri, dar nu cele directe, subacorduri. Tratatul secret din 1954. Îți vine informație. Da, în afara sistemului au fost două, nu entități, două rase în afara sistemului. Aici, din ce știm noi, știm pe gri, pe draco reptilieni, pe avatari. uh, în acel acord. Ce prevede cu adevărat tratatul? De formarea unor noi națiuni, ca și cum să fie aripile unui construct. Permisiunea de a Hibridare, folosi da? anumite. Da. Care este funcția ocultă a Stației Spațiale Internaționale? E ca un compas. Acum vine și logo-ul compasul ăla foarte mare. Ei alături de ONU, alături de alte instituții guvernamentale, de fapt nu internaționale, fac parte din conducerea sistemului, organizarea lui. El este ca un compas a minții umane, a nevoilor umane, de a proiecta dorințele, de a le scoate la suprafață, fiindcă el este un mecanism, este doar o parte. Ca să ajungă o anumită forță aici la programul ăsta, se scot anumite resurse din pământ, zăcăminte, forțe. Lucrează foarte multă lume la scoaterea lor, la prelucrarea metalelor. Fiecare industrie este implicată, se transportă într-un anumit fel. Și atunci este un sistem, iar partea asta de program spațial este doar ca un compas. Ia toate forțele respective și le pune în calotă, în conștiința umană și o înscrie, rescrie forța, o aduce, o presărează peste noi. Suntem condimentați. Au existat misiuni pe Marte, Nu cu oameni. nu cu oameni. Deci misiunile sunt cu adevărat a roboților, da? Parțial, parțial, da. La un moment dat, roboții au fost interceptați de alte sisteme de navigație și duse într-o anumită parte. Um, pe drum au mai descoperit și alte lucruri
Adică au venit tot felul de nave pe lângă ei, Mhm, practic. mhm, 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 Și pusi cumva amplasat într-un fel acei roboți într-o grădină, uite, tu nu depășești parametrul mhm, ăsta. mhm. Vezi doar ceea ce îți permitem noi, da? Da, și în același timp văd că nu ar fi tocmai Marte. Da. Dar ce este dacă nu ar fi Marte? Un asteroid care seamănă cu Mhm, Marte la suprafață, fiindcă e nevoie cumva nu să ajungă pe Marte, e nevoia să creezi realitatea cu ajuns pe mhm, Marte în conștiința noastră. Fiindcă dacă ajungi pe Marte, înseamnă că tu, conștient, te-ai conectat la Marte. Ce înseamnă Marte? Puterea războiului. mhm, mhm, Apollo înseamnă acea forță din tine vulcanică care explodează, care nu gândește, care turbează. A, te duci pe lună, te duci în subconștient, aduci un program în umanitate de a umbla în subconștient, adică noi în fizic o să avem industrie ca psihologia, ca neuroștiința care se dezvoltă, dar la nivel colectiv a merge pe Marte înseamnă o putere de război, o putere, bine, care răscolește, care te conectează cu focul, da? E pe parte o să fie un sistem bun, adică ai deja programele din subconștient aduse la suprafață, le-ai conștientizat, nu mai poți foarte ușor să fii controlat, fiindcă deja ai ajuns la o anumită maturitate, dar ajungi pe Marte, adică aduci acea flacără și o direcționezi cu bună știință, fiindcă tu ești în controlul emoțiilor tale, dacă are sens da, pentru toată lumea. nu poți nimeri nicăieri dacă nu ești deja, nu ai depășit conștiința. Da. Și acum ajungi pe Marte cu conștiința și o să aduci anumite forțe. După o anumită perioadă, în conștiința umană, în care se prelucrează informația, așa se dezvoltă noi industrii, că de asta avem și microconflict cumva între industrii, că nimic nu este bun, uh, ăla nu face bine, foarte mult entitlement. O să avem programe unde o să ajungem pe Jupiter și Jupiter o să ia, sau pe Mercur, o să aducă o anumită forță. La un alt plan este o altă unire. Cumva noi avem unirea asta cu planetele prin ceea ce suntem, prin sistemul nostru solar și sistemul nostru solar este o reprezentare a noastră. Noi suntem o reprezentare a Mhm. sistemului prin chakre și prin tot ce este, dar facem legătura cu planetele și în felul ăsta. O să fie și să mergem pe Soare, atunci o să fie interesant. A existat o ramură separată a programului spațial nazist, care nu a capitulat niciodată. Da, da, încă continuă ca proiect. Văd că s-a mutat în America de Sud, mai spre capătul Americii de Sud, ca proiect care continuă. Are, uite, văd informații pe care le-am văzut și în alte sesiuni, când m-am uitat la când era ce era pe cer, cei care treceau, Atlas. Ce zici tu, acum ce ai întrebat, văd acolo, ca și continuare, și era prezent activ și când trecea Atlas pe Mhm. lângă noi. Și cumva are legătură cu acordul a mai multor state. S-a făcut și un compromis din partea tuturor să se continue acolo, spre binele tuturor.
zic ei. E o forță pe care au luat-o în mod activ din Germania, de acolo, de la naziști, și o folosesc ca să cumva să nu fie a cuiva anume care ar fi război. Există o bază comună, pământ extraterestră, activă acum pe lună? Da, în interior. Mm, dar nu se ia legătura prin spații mai mult. Da, ce vor ei să facă acum este să aducă noi oameni. Da, vor să facă asta. Au căzut America la un acord cu cei de pe lună. Să aducă oameni și să nu fie omorâți. Le-au transformat corpurile? Celor de la început, da. Și ăștia de aici, dacă le transformă până în 2032, nu o să poarte costume. Nu, acordul este să le facă un mediu cât mai natural, să nu, să nu le transforme fizic, energetic, să mă uit. Da, l-a schimbat ADN-ul eteric. Mai fluizi a făcut. Sunt corpurile pregătite pentru entități, avataruri, pentru a activa pe pământ? Parțial, 70%. Acei oameni care sunt pe lună, în aceste programe comune, au corpuri modificate și ei? Parțial, da, dar îmi arată că nu poți să stai mult pe lună nemodificat. Mori, mori. Nu sunt condițiile. Da. Adică nu cu tehnologia de acum ceva timp. Programul nou, văd că conține și tehnologie nouă. Programele vechi, nu, poți rezista foarte puțin timp. Au fost careva artefacte recuperate în secret de pe suprafața lunară? Nu, ci din contră, de pe pământ și a trimise pe lună. Mhm. Că în momentul în care s-au făcut acele expediții prin diverse părți ale pământului, s-au luat acele artefacte și împreună cu tot sistemul de a face navă, cum am zis mai înainte, se trimite și informația respectivă. În acele tratate au fost predate și fizic, cumva. Ce specii extraterestre sunt deja rezidente, permanente pe lună, în afară de gri? Dracul reptilian. Și șerpi. Da, nu orice șerpi. Sunt fel de șerpi râme, șerpi diferiți. Ok, alți permanenți ar fi un alt sector de pe lună unde stau foștii zei. Foștii zei, da, zei antici, dar nu vorbim de aceeași lună. Au cumva și teritoriul dimensional modificat.
Cum influențează luna conștiința umană? Sau mai bine zis, bazele extraterestrilor lunare. În pasăle. Știi că e adevărată treaba cu coiful? Acum am uitat că oamenii într-adevăr care își pun coiful de aluminiu pe cap nu mai Mhm. primesc anumite informații. E adevărat. Da, ci se transmite, transmite la nivel colectiv ca dintr-o antenă mare un anumit program în subconștientul nostru. Mm, De menținere aici. Activează sistemul din subconștient. Acele portiții din creier de pe coloană le activează și te prind aici în anumite nevoi. De a nu te uita prea mult în sus. Și asta vedem și în fizic, cât dintre noi se uit în sus și cât timp petreci din zi uitându-te în sus. Gen că orice fapt fizic pe care îl faci are un echivalent energetic. Și atunci îți poți da seama cât de prins ești într-un sistem dacă tu nu te uiți sus. Asta face programul de a fi cuprins aici. De asta lucrează cu subconștient, cu apa ta, cu ființa ta, o rescrie la nivel molecular. Dar funcționează într-adevăr prin razele lunii și de asta printr-o anumită, nu că razele lunii, prin anumite raze, cum ar fi gamma, delta. Mhm, mm, mhm. Și atunci de asta spui casca aia respectivă. S-ar fi necesar să fie o capsulă izolată pentru a ne proteja de influența lunii. Poți, dacă știi să modifici corpul tău sau câmpul tău, poți să trimiți să-ți faci program de respingere a programelor care vin de la entități de pe bază. Ce ascund programele de explorare a planetei Mars de către agenția NASA? Asta de pe Marte. Da. Că ar fi nevoie de o foarte multă a, cantitate de resurse să poată susține lucrul ăsta. Sunt foarte mult pe show, dar de fapt show-ul ăsta pe care îl fac, ei tremură de frică din cauza că s- se uită spre popor să vadă dacă Mhm. Cum au reușit sau reacționează? nu au reușit. Da, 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 da. Ca să mai are resursa. Că de fapt, după programul ăsta, vor să implementeze altceva și cumva Mhm. rata de succes depinde de cât de mult oamenii se uită în acea direcție și câte resurse o să dea. Toate programele, practic, sunt extragere de resurse financiare sub Da, acoperirea cărorva programe cosmice. da, Dar programele adevărate sunt în umbră. da. E o vrajă mai mare de conectare la forțele cerești. Din cauza că acum suntem în epoca era mentală, cumva am trecut într-o societate construită din forța capului. Și atunci avem nevoie de rescrierea circuitelor noastre prin toate sistemele, pe toate planurile. Adică ancorăm toate aspectele din viața noastră la acea forță mentală. De asta o să fie din ce în ce mai mulți care cred în știință, de asta Mhm, o să mhm. fie
mai mulți mentaliști care folosesc rațiunea, intelectul. Practic, toate programele cosmice oficiale sunt show-uri Ah, da, pe toate planurile. pe toate Show-uri, planurile. dar da. A zburat într-adevăr în cosmos cosmonautul Gagarin. Informația vine că nu. A fost Că îl văd indus zi. în starea de a... Că a fost preluat la un moment dat de cineva. Așa-l văd. Cumva a sunat țapă într-un anumit punct la care a fost preluat. Și pe urmă, dar nu a fost, nu, din câte văd, nu s-au întâmplat lucruri foarte macabre acolo. Mhm. Dar i s-a indus starea aceea de conștiință că a zburat în cosmos, a avut careva stări, Da, el practic în a lui memoria are informația că a zburat în cosmos. da, bine, cu partea subliminală chiar a fost în cosmos. Adică Mhm. nu... A zburat în cosmos și domnul Prunariu, Tot așa cu partea subliminală, da. doar cu partea subliminală. Cum ai zis, domnul? Prunariu, Prunariu, român. românul, da. Lol, despre, nu, nu, despre el îmi vine informația că da. Acum, da. Secrete lunare păstrează arhivele Vaticanului. Legat de misiunile de Da. explorare în afara Pământului, multe. Toate relatările păsărilor, ca zic așa. Așa este însemnat păsărilor. Uh, Sunt cele care nu au putut să le iei încă pe șantiere, încă pe temple expuse, dar tot ce a fost scris mărunt, o luat. Și anumite blocuri de piatră distruse, modificate. Uh, Programe cum să treci dimensional, uh, cumva prin starea ta, cum să-ți controlezi starea ta ca să treci, da, un fel de teleportare în acel punct. Cumva are legătură și cu faptul că spațiul, vidul, reprezentat de întuneric, de spațiu, că nu sunt atât de multe elemente la un loc. Um, nu poți să-ți menții materia compactă, tu de unul singur, și de asta te teleportezi. Te teleportezi unde este concentrată iarăși o anumită energie, unde sunt mai multe particule. Și de asta nu e călătorie că zbori în spațiu fizic, ci teleportare. Care este scopul principal al lui Elon Musk în dezvoltarea programelor cosmice? Um, de a susține programul american, al guvernului american în război, cu un pas înainte. Ok, el prima oară răspunsul a venit că vrea să fie regele lumii. Asta e motivația lui, asta e ce își pune lui în minte.
Dar aici e de susținere a proiectelor. Proiectelor militare americane. Ce entitate este acest Elon Musk? Ok, ca ADN, dracu reptilian. ADN-ul eteric. Da. Cristina, show Da. cosmic Închidem este clar. cortina. Da. Am deschis un pic cortina. Am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toți, la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și ambrete energetice peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, cum te simți? Bine. Bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin staturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informații surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși, deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!